Compozitor și realizator român de emisiuni radiofonice, Șerban Georgescu s-a născut pe 5 aprilie 1952. S-a afirmat pe scena muzicală românească prin zeci de slagăre în anii 80, iar Carmen Rădulescu a devenit una din interpretele compozițiilor lui Șerban. Întoarce-te este melodia preluată în repertoriul artistei. O altă interpretă a muzicii lui Șerban Georgescu a fost Mădălina Manole, cea care din 1994, pe parcursul a aproape 8 ani, i-a fost soție compozitorului și omului de radio. Te-am văzut, mi-ai plăcut, ce rămâne de făcut, îndrăznești să-ți dubesc, te iubesc și voi de acasă, dacă în ochi m-ai privi, ce-ai rămas îndrăgostit, nu greșești să-mi spui că mă iubesc. După cei aproape 8 ani de conviețuire, muzicianul s-a recăsătorit cu actrița Enikio Bartos și a devenit tatăl unei fetițe, în timp ce Mădălina a încercat un alt mariaj cu Mircea Petru. Revenind la Șerban Georgescu, trebuie amintit faptul că muzicianul a realizat emisiunea Romanticii la Radioul Național.